Te enervează noile trenduri ale generației Alpha? Te simți ultimul boomer și îți este dor când lumea se juca Metin 2? Îți vine să-ți bagi furculița în ochi când auzi videouri AI care îți fut creierul la propriu? Și probabil te întrebi, dacă ai cum să scapi de toate astea fără să construiești o mașină a timpului și să te teleportezi înapoi în preistorie? Ei bine, ghinion, că nu avem așa ceva aici. Dar azi vreau să aruncăm o privire asupra acestei lumi infectate cu boli venerice și horny. În primul rând, trebuie să ne dăm seama care este motivul pentru care brain rot-ul s-a înmulțit ca iepurii. Datorită plozilor care acum au acces la tehnologie încă din fetus și datorită youtuberilor care fac content de căcat doar pentru un leu în plus la ajutorul social al YouTube-ului numit monetizare. Aceste două chestii s-au combinat cu AI-ul și cu elementul X numit cringe, care există încă de pe vremea Homo sapiensilor, s-au contopit toate și au creat mimurile generației Alpha, care s-a extins în ultimul timp pe toate platformele, mai ceva ca și cordycepsul din The Last of Us. Yay! Iar având în vedere că toate aplicațiile de telefon sunt automat pline de prunci, toată lumea a început să facă videouri numai pentru copii ca să mai câștige o alocație în plus. Chestia este că o astfel de acțiune provoacă un fel de efect de domino care îi face și pe alții să facă exact la fel și să renunțe, aruncându-și personalitatea și creând o nouă personalitate, izbitor de asemănătoare cu NPC-urile din Oblivion. Mie mi se pare că cel mai important, sau mă rog, cel mai important din punctul meu de vedere factor al brain rot-ului care a contribuit la tot este că în ziua de azi totul este plin de politici family friendly. Adică, mai ales pe YouTube, dacă ești un YouTuber care nu face content family friendly, există mari șanse ca comentariile tale să fie blocate, să primești demonetizare sau chiar să ți se șteargă câteva din clipuri. Asta i s-a întâmplat și lui Zapi și lui Codrin și multor altor persoane, chiar și celor care nici măcar nu au vorbit urât sau ceva, și doar au făcut o glumă normală, dar pe care AI-ul YouTube-ului o detectează ca fiind ceva rău, ceva amenințător, vai de pula mea. Pentru că un AI nu are o gândire practică, ci mai degrabă una de dictator. Iar de când cu TikTok și YouTube Shorts, creierele tuturor oamenilor au fost infectate cu o ciumă care a distrus 90% din populație din 2020 până în prezent. Mai exact, videouri scurte și de căcat. Parcă când te gândești cum era YouTube-ul în trecut și cum e acum, îți vine să-ți iei bilet spre nainile. Nici chiar așa. Mulți youtuberi și-au schimbat contentul în ziua de azi pentru că jocurile bune sau cele care sunt cât de cât ok, să zicem, cu poveste bună sau gameplay bun, bine, nu prea mai există așa ceva, nu prind la odraslele care sunt obișnuite doar cu o comunicare pentru nou-născuți și content family friendly. Prind doar jocurile indie făcute în Unity cu cel mai mic minim de efort văzut vreodată, ceea ce este puțin spus trist. Așa că în concluzie facem o mică recapitulare. Deci, brain rot-ul a existat dintotdeauna, doar că s-a înmulțit și răspândit din ce în ce mai mult pe toate platformele posibile datorită AI-ului, pruncilor cu creierul făcut piure. Platformele au trebuit să se adapteze la condițiile actuale și s-a ajuns la o apocalipsă de zombie încă conștienți față de cei normali, dar cu gândire asemănătoare, sincer. Nici măcar dacă te izolezi în munții Bucegi nu ai cum să scapi de brain rot, așa că nu mai există nicio șansă pentru umanitate. Ada și ăla care a creat Skibidi Toilet e gay!